Salut și bine ați venit la podcastul Teamology Institute susținut de OTP Bank. Scopul nostru principal e diseminarea conceptelor validate științific și a bunelor practici din domeniul construirii și conducerii echipelor performante. Credem că e mare nevoie în România de profesionalizarea subiectului și sperăm să putem ajuta cu aceste conversații, izvorâte atât din experiența noastră directă de lucru în echipă, cât și din cea de lucru cu echipele clienților noștri. Bună ziua și bine v-am regăsit la podcastul Teamology Institute. Suntem Raluca Răschip și Cosmin Alexandru, cofondatori Teamology Institute, companie prin care ne propunem să contribuim la dezvoltarea performanței echipelor care conduc organizațiile din România. Atât eu cât și Cosmin avem experiență îndelungată în conducerea echipelor din business și de asemenea am lucrat ani buni cu echipele clienților noștri. Suntem la al 4-lea episod astăzi, cel legat de scopul unei echipe. Cosmin, pare un pic, când vorbesc cu clienții despre scopul echipei, lor li se pare un subiect foarte simplu, intuitiv, foarte la îndemână și cu toate astea experiența noastră lucrând cu ei ne arată că e unul din cele mai dificile subiecte de articulat și își dau și ei seama până la urmă că într-adevăr nu a fost atât de facil precum au crezut inițial. Aș începe așa cum am mai făcut în alte episoade cu ancorarea subiectului un pic în niște cifre care vin direct de la ascultătorii noștri și anume din studiul pe care l-am făcut în Teamology la începutul anului acesta, managerii din România, cei 122 pe care i-am intervievat, au recunoscut importanța acestui subiect. Chiar am reușit să cuantificăm cât de important este scopul în performanța echipei și conform cu ceea ce ne-au răspuns ei, am ajuns să cuantificăm un 19% din performanța echipei, ce puțin așa ne-au declarat ei, ar fi legată de definirea scopului. Acum, există mai multe unghiuri moarte, să zic, pe care le-am observat în conversațiile legate de scop și dialogurile cu echipele cu care lucrăm. Și aș începe cu unul foarte simplu, pentru că multă lume crede că dacă ei știu scopul echipei, înseamnă că cu toții știm la fel. Da? Există unghiul ăsta mor că ceea ce e în capul meu, probabil e și în capul colegului și cu toții avem aceeași înțelegere a scopului pentru care ne-am adunat să facem o treabă împreună. De multe ori când îi întrebăm cu subiect și predicat, pe fiecare în parte, aflăm că nu e chiar așa. Acesta ar fi un unghi mort cu care ne-am întâlnit destul de mult. Altul ar fi legat de confuzia ușoară între scopul nostru împreună ca suma obiectivelor individuale pe care le avem, da? Versus scopul nostru comun de adevăratele, adică ceea ce trebuie neapărat să facem împreună și nu separat. Am observat și treaba asta destul de des. Spre exemplu, dacă ne gândim la o echipă de top, da, fiecare de top management, fiecare om de la masă are o divizie probabil pe care o reprezintă, o felie din organizație și atunci înțelegerea generală ar fi că suntem în această echipă împreună ca să conducem compania, da, pentru că fiecare dintre noi e responsabil de o felie din companie. Asta e foarte diferit dacă o judecăm așa, pentru că ei nu depind unii de alții în felul în care își conduc verticalele și diviziile pe care le păstoresc, ci rolul lor în acel context de echipă de senior leadership ar fi altul, care urmează să-l descopere împreună. O altă capcană pe care am văzut-o e legată de cât de des reiterăm de ceul, scopul. Da? Credem că dacă l-am stabilit odată, l-am discutat, îl cam știm. Nu e chiar așa, pentru că tot din studiul nostru a reieșit faptul că managerii reiterează și țin steagul sus destul de des când e vorba de atingerea obiectivelor și focusul pe rezultate și mult mai puțin
în ceea ce privește DC-ul, în ceea ce privește scopul. Ori noi știm și din episoadele anterioare că DC-ul motivează, de fapt, mult mai mult oamenii pentru performanță. Și mai încă una, pe care iarăși am simțit-o destul de mult, diferența asta dintre a fi de acord cu scopul sau a ne-l însuși. Cum ar fi în engleză, între agreeing și committed to. E o diferență mare acolo, că una e să fiu de acord cu acest scop și alta e să-l simt în stomac și chiar să mi-l însușesc și să mi-l asum. Eu cam astea am observat așa ca unghiuri moarte în discuțiile legate de scop, care, după cum spuneam, încep foarte ușor. Pe parcurs ne prindem că nu e chiar așa. Cred că încep ușor și pentru că întorcându-ne la episodul trecut, ce face dintr-un grup de oameni o echipă, calitatea scopului e o parte foarte importantă din răspuns. Adică în toate echipele cu care am lucrat, când oamenii descriu experiențe foarte bune din echipe în care au participat, asta cu scopul iese foarte repede la suprafață, că avea un scop care era de adevăratele convingător. Și e o diferența importantă, e o diferență, nu știu dacă e diferența esențială, dar una dintre diferențele cele mai importante între echipele mediocre și echipele performante e calitatea scopului. Noi ne lovim de percepția asta la clienți că da, avem un scop, pentru că da, toată lumea are un scop, dar calitatea scopului e foarte diferită între echipe și ea joacă foarte tare în calitatea performanței. Cum o să tot vorbim astăzi, o să desfacem subiectul ăsta al scopului în feliile care îl compun, dar e important de pleca la drum cu această realitate și anume că e o relație de cauzalitate între calitatea performanței și calitatea scopului echipei, adică ce avem de reușit împreună. Acum, organizațiile vin care de unde vin cu DC-ul, unele au un DC mai puternic, altele au un DC mai puțin puternic. Ideea e că eu, ca lider de echipă, nu mă pot aștepta ca oamenii să performeze dacă DC-ul ăsta nu e suficient de bine definit. El funcționează și la nivel de echipă, funcționează la nivel de echipă pentru că funcționează la nivel individual. E bine cunoscut experimentul ăsta făcut de Dan Ariely la Harvard cu două grupuri în care a făcut experimentul prin care să afle în ce măsură îi motivează chestia asta cu scopul pe oameni și într-un grup le-a dat să asambleze roboței Lego și îi plătea o sumă de bani pentru primul, o sumă mai mică pentru al doilea, o sumă mai mică pentru al treilea, încercând să afle la ce sumă se opresc și nu mai construiesc. Și în prima cameră participanții la studiu primeau o cutie cu piesele de Lego, ei asamblau roboțelul, veneau înapoi, primeau suma de bani, iar experimentatorul demonta roboțelul, punea înapoi în cutie și îl dădea înapoi. Omul se ducea, îl făcea, primea cu, nu mai știu, 11 cenți mai puțin sau avea o unitate de asta, iar se ducea, iar îl făcea și tot așa. În camera de lângă, îi se dădea participantului cutia cu piese de Lego, cu roboțelul sigilat, el construia roboțelul, venea înapoi cu roboțelul și experimentatorul punea roboțelul pe teșghea acolo lângă și dădea altă cutie cu piese sigilate, el îl construia și punea roboțelul. Deci omul vedea rezultatul muncii lui. Cei din a doua categorie au construit în medie 10 roboței, cei din prima categorie au construit în medie vreo 7 roboței. Adică cei care vedeau rezultatul muncilor au fost semnificativ mai dornici, mai interesați să facă mai mult pe bani mai puțin. Pentru simplu motiv că vedeau rezultatul. Dar asta e un experiment, însă eu am văzut asta și la mulți dintre clienții cu care am lucrat. Calitatea scopului e foarte importantă în calitatea performanței, așa cum zici, e un unghi mort pentru că dacă fie noi avem un scop, fie ne-a venit de undeva un scop, ăsta e și nu-l chestionăm, nu-l discutăm, l-am pus în slide-uri, e în PowerPoint-uri, l-am trimis pe mail, care
despre ce să vorbim. Exact. Care-i treaba? Treaba e grea. Treaba e grea și oamenii au nevoie de o realiniere constantă la scop. Acum pentru că sunt diferențe foarte mari de mize și între liderul echipei și restul membrilor echipei, dar și între diferitele tipuri de organizații. Am lucrat nu de mult cu un client, așa cum ziceai, că noi măsurăm lucrurile astea cu metodologia asta de care vorbeam de la Harvard și era un CEO nou și ieșise la claritatea scopului, am întrebat oamenii cât de clar le e scopul, ieșise o notă maximă. Și el era de vreo 6 luni aici și a zis, sunt mirat de chestia, nu mi se părea că suntem așa aliniați pe scop. Eram cu toții acolo și am zis să mergem la pagina la care oamenii trebuie să și scrie. Da. O întrebare e, ți-e clar scopul? O răspuns da și după aia scrie care e. Da. Și când ne-am uitat pe pagina cu care e scopul, era clar, dar erau 10 clarități, adică pentru fiecare era clar în alt fel. Și prima iterație ne-a luat o jumătate de zi să ajungem la un scop aliniat și suficient de convingător, dar prima iterație a fost că scopul nostru ar fi să executăm ce ne vine de la cartierul general. Deci noi, ca echipă de management, ar trebui să punem în aplicare ce vine de acolo. Și când am început conversațiile, că noi facem lucrul ăsta cu roleplay, conversațiile cu stakeholderii și am adus în cameră stakeholderul, cartierul general, regional în cazul lor, ușor, pe măsură ce avea loc discuția între persoana de la cartierul regional și oamenii din sală, echipa care conducea compania în România, ușor a apărut că de fapt nu asta era așteptarea celor de mai sus, că ei nu-și doreau ca oamenii ăștia să execute ce primesc și stakeholderului erau altele. Un pic invers. Da. Direcția era bună, sensul era greșit. Adică ei și-ar fi dorit de aici oamenii ăștia să aibă inițiativă, să propună lucruri, să zică ei ce și cum. Dar dacă ei nu fac chestia asta, normal că le trimit în plic lucruri de făcut, pentru că nu e așa, trebuie făcute niște lucruri. Și a fost un aha moment destul de puternic despre ce s-ar putea face diferit și că de adevăratele s-ar putea face lucruri diferite dacă oamenii își asumă un scop în care cred, exact așa cum spuneai, nu pe care îl acceptă, ci pe care vor ei să-l pună în practică, apropo de definiția leadership-ului de data trecută. Așadar, scopul ăsta e mai profund decât pare la prima vedere și uneori are și un alt fel de unghi mort. Am lucrat înainte de pandemie cu o echipă de management, o multinațională și am pus întrebarea asta, aveam 2 zile, aveam un workshop, o viziune, misiune, valori și am pus întrebarea asta să răspundă fiecare individual, care a fost cea mai mișto experiență de echipă pe care ați avut-o cu echipa asta de management în ultimul an. Și oamenii și-au scris răspunsul acolo, după care i-am rugat să citească și s-a arătat că pentru 10 din 12 membri ai echipei de management a organizației locale, cea mai mișto experiență în echipa aia fusese că au construit o casă prin Habitat for Humanity pentru o familie nevoiașă, nu mai știu de unde. Ceea ce e admirabil, dar a apărut această întrebare pe masă, ce facem cu această informație? Că cea mai mișto experiență a noastră de echipă e una care nu are legătură cu job. Cu ce facem noi aici împreună. Și tot așa, ne-a luat un pic de timp până să ne prindem de ce e realitatea asta și ce ar trebui schimbat, despre ce care facem noi. Exact, care sunt ingredientele, ce trebuie să ne reformulăm și să ne reașezăm întâi în minte și după aia în ce facem day to day, în așa fel încât să avem experiențe mișto în timp ce reușim ce ne-am propus să reușim împreună aici ca echipă de management. Adică sunt multe unghiuri care fac din subiectul ăsta al stabilirii scopului unul foarte important. Însă, printre cele mai frecvente unghiuri moarte, că ai început cu linia asta pe care eu le-am văzut la clienții cu care am lucrat și pe care l-am avut și eu când am condus o organizație, este confuzia la nivelul de sus, la nivelul echipei de management, între scopul echipei și scopul organizației. Hai să vorbim un pic despre asta. Da. Majoritatea echipelor de management consideră că scopul lor e scopul organizației, ceea ce nu e real. Adică nu e real din perspectiva felului în care înțelegem noi lucrurile și anume scopul unei echipe este ceea ce ea poate reuși ca echipă.
După cum scopul unei echipe de fotbal este să câștige meciul în care joacă. Ea nu poate să fie responsabilă și de ce fac... de celelalte echipe din România. De celelalte echipe și de ce fac în tribune și de ce... Da, exact. Ea e responsabilă de ce se întâmplă pe teren. Asta e un fel de a privi lucrurile care nu e ușor pentru companiile de la vârful organizațiilor, pentru că, și am avut reacția asta explicită în sală, cum adică nu scopul organizației, nu scopul? Păi nu, noi răspundem de performanța organizației. Performanța organizației e o consecință a activității echipei de management, dar nu e rezultatul activității echipei de management. Performanța unei organizații e livrată de organizație, punct. Adică obiectivele unei organizații sunt livrate de organizație. Echipa de management are o bucățică din chestia asta, e o bucățică importantă, dar în continuare e o bucățică. Și dacă nu înțelegi corect bucățica asta și tu ți-asumi responsabilitatea pentru tot ce fac toți oamenii, șanse sunt că ei nu o să-și o mai asume, pentru că tu ți-ai asumat-o deja și te comporți ca și cum totul e în responsabilitatea ta și tu răspunzi de tot ce se întâmplă în organizație. Cred că e frustrant și pentru echipa de management, pentru că ei nu o să poată niciodată livra ceea ce o organizație întreagă este, că încasează ca nemulțumiri tot felul de lucruri. Deci frustrează pe toată lumea, care nu pe sunt toate în bucata nivelurile. Da. În timp ce asta le reduce energia, banda mentală și, cum să zic, instrumentele la care pot apela, metodele la care pot apela ca să-și exercite rolul lor precis, adică să facă ce e în curtea lor să facă. Ori asta nu se poate lămuri decât cu o discuție foarte profundă și bine făcută, bine condusă despre care este în realitate, de fapt, scopul nostru ca echipă de management, așa cum foarte bine ai spus, nu ca suma obiectivelor noastre de funcțiuni funcționale, ci ce avem de făcut și putem face numai împreună. Pentru că eu de la HR am niște obiective, tu de la marketing ai niște obiective, dar sunt niște obiective pe care ale organizației care țin de felul în care organizația performează și pe care nu le putem face decât împreună. Până nu desfacem feriile astea, o să ne certăm ca chiori. Și mai văd o consecință, Cosmin, a acestei confuzii și anume faptul că echipa de management în acest caz nu ar putea să-și măsoare succesul. Nu ar putea să învețe din greșelile pe care le face, nu ar putea să progreseze ca echipă. Ele de obicei își măsoară succesul prin succesul organizației. Exact, da. Dar succesul echipei e și progresul ei și cum se poate dezvolta. Și adică apare o confuzie nesănătoasă între performanța echipei de management în cazul ăsta, performanța oricărei echipe din organizație și situații contextuale. Da. Adică s-a întâmplat să ne iasă bine. Deci, da, are and Duke în Thinking in Bets are vorbește de pericolul ăsta, îl numește resulting, adică să tragi concluzia că ai luat decizii bune dacă rezultatele au fost bune. Da. Uneori e adevărat, uneori nu e deloc adevărat. Da. Și așa e și cu echipele astea, până când nu desfaci, apropo de cum plecasem la drum cu discuția în primul episod cu Team of Teams, e foarte complicat să faci o bună structurare operațională a acestui concept dacă scopurile echipelor nu sunt aliniate. Absolut. Dacă ele sunt fie prea unele peste altele, fie lasă prea mult spațiu între ele, atunci lucrurile nu o să se întâmple. O să aibă loc probleme de colaborare care nu sunt din cauza oamenilor, ci sunt din cauza structurii suboptimale. Mai ales asta angrenată în scop. Pentru că lucrul ăsta e important, pentru că el determină foarte multe lucruri în aval, foarte multe lucruri care țin de structuri, sisteme, procese, cultură și așa mai departe. Calitatea scopului și felul în care el montează oamenii e esențială. El ar trebui să mai răspundă și sau să ajute membrii echipei și liderul să răspundă și la una dintre dilemele cel mai greu de rezolvat pe care le are liderul, și anume câți dintre membrii echipei participă la ce. Pentru că performanța
are într-o parte eficiența, n-are cum să nu aibă, și asta e condusă pentru lider de întrebarea care e numărul minim de oameni care poate livra ceva. Asta înseamnă eficiență. Deci din echipa mea de 10, care e numărul minim de oameni care poate livra ceva și atunci trebuie să mă duc acolo. Pe de altă parte, dacă vreau să am o echipă, în adevăratul sens al cuvântului, ei trebuie să facă lucruri împreună. Deci am și întrebarea asta. Ce lucruri trebuie să facem toți împreună, într-un fel în care depindem unii de alții, pentru că asta construiește performanță și calitatea relațiilor între noi și calitatea performanței noastre. Dacă scopul nu e clar, o să pun pe toată lumea să facă lucruri pe care n-ar trebui să le facă toată lumea și invers o să îmi forțez oamenii să facă împreună lucruri pe care n-ar trebui să le facă împreună. Nu pot despărți lucrurile astea decât dacă scopul mă ajută să o fac și mi-e clar scopul ăsta din ce se compune și atunci în mod aliniat cu toții ne punem de acord ce e de făcut individual, ce trebuie să facă câte 2-3 în subechipe și ce trebuie să facem cu toții și când ne adunăm cu toții, aia facem. Nu ne adunăm cu toții, probabil că ai văzut și tu, am avut și eu exemple, ne adunăm cu toții și de fapt cam jumătate de întâlnire vorbesc 2 între ei sau 3 între ei pe un subiect sau un proiect. Restul sunt spectatori, sunt, mă rog, dacă au telefoane în anul ăsta, pe telefoane, da. Motivația e jos, energia e jos. Da, pentru că din scopul mare s-a decupat scopul întâlnirii, dar scopul întâlnirii nu e pentru toată lumea, e doar pentru ea 2 sau 3. Atunci, evident că suntem nemulțumiți, adică se întâmplă chestia asta pe care o vedem frecvent, că întâlnirile de echipă sunt considerate un rău necesar. Peter Hawkins avea un citat aici, zicea că nu membrii echipei sunt cei care fac echipa, ci scopul este cel care face echipa. Da, știi? Da, subscriu că nu știu cum mai mult să denumim importanța sau să semnificăm importanța unui bun scop al echipei, că ideea nu e că echipa nu are scop, ci un bun scop al echipei. Mi-aduc aminte acum din No Rules, Organizația Fără Reguli, că Reed Hastings de la Netflix zicea chestia asta, că principalul lui rol, principala lui preocupare e ca la fiecare 3 luni să strângă toată echipa de management, toată lumea și să reclarifice scopul și să reclarifice strategia. Da. Asta se întâmplă și pentru că, în mod natural, nu e, am mai văzut lideri care încarcă asta cu rea intenție, dar eu n-am văzut-o aproape niciodată cu rea intenție, și anume că oamenii încep să aibă propriile agende. Membrii încep să aibă propriile agende și care nu mai sunt subsumate scopului. Oamenii nu încep să aibă propriile agende de nebuni. Nimeni nu vrea rău organizației sau ale echipei. Ei încep să aibă propriile agende când agenda comună devine fie neclară, fie neactualizată. I-am spus-o în ianuarie, asta e scopul nostru anul ăsta, și nu i-am mai zis nimic despre asta până în iunie și în iunie la câte ni se întâmplă în fiecare zi în business, ce urgențe, ce presiuni, ce crize, Evident că în mintea mea, care e foarte neuroplastică, da, lucrurile se schimbă și reinterpretez mediul și mi se pare că s-au mutat mizele și că acum ar fi bine totuși, da, scopul e ăla, dar ar fi bine să facem bucata asta din scopul ăla ca organizația să meargă înainte. Și pentru că liderii nu se ocupă să țină claritatea asta și energia scopului sistematic în picioare, ea se disipează. Și intenționat. Da, da. Ea face loc altor interpretări, că doar asta sunt, despre ce e important pentru noi să reușim. Da. Și noi când ne întrebăm, scrie, te rog, ce e important, aflăm că sunt diferențe mari între membrii echipei. Ai vorbit despre claritatea scopului, Cosmin. Da. Și cât de important e să fie aceeași claritate pentru toată lumea. Mai avem dimensiunea asta de un scop să fie ambițios. Da, poate ar fi bine să zicem de aceste 3 caracteristici ale scopului care fac ca un scop să fie un scop bun, convingător, să motiveze oamenii să-l ducă la îndeplinire. Și ziceam de asta cu claritatea, care e cel mai important între toate, să fie ambițios și să fie de impact. Da. Și acum putem vorbi și de celelalte 2. Să vorbim un pic de claritate, am vorbit mai multicel, într-adevăr că e practic și cel mai important aspect. De ambițios, da? Un scop să fie ambițios. Ce înseamnă asta? Înseamnă să
tragă un pic de noi, da? Să ne întindă fără să ne rupă. Da? Cred că e o nuanță aici foarte importantă, că dacă ne rupe, ne demotivează și n-am câștigat absolut nimic. Fie dacă ne rupe, fie dacă ni se pare că nu e realizabil. Exact, ne demotivează. Adică dacă simțim că nu e ceva ce putem obține... Și poate ne poate și băga în burnout, adică să ne rupă fizic. Da. Dar din capul locului ni se pare că... No way. Nu putem să-l atingem oricum, deci... hai să vedem. Cred că de multe ori se întâmplă ce ziceai la început și în fața unui astfel de scop, oamenii zic, da, sunt ok. Sunt de acord, ok. Adică eu știu că sunt de acord cu șansă. Dacă tu, șeful, zici că trebuie să facem asta, e ok, da. O să te urmărim cu interes. Știi ce îmi vine în minte când vorbesc de scop ambițios? O paralelă cu exercițiul de bugetare dintr-o companie, știi? Care e foarte diferită. Deci bugetările nu se fac cu mentalitatea asta de obicei. Să fie ambițioase, să tragem un pic de noi, să ne îndeplinim. Odată pentru că nu sunt neapărat ale noastre bugetările, ci trebuie să le facem pentru anumiți stakeholders și trebuie să dea și bine în contextul mare. Și pe de altă parte, ele sunt făcute într-un fel destul de safe, adică nici la sfârșit să vedem că nu ne-am făcut bugetul, adică nu e ok. De-aia scopul e cu totul altceva. Un scop ambițios trebuie să fie doar al echipei, să creadă în el, să vrea să-l atingă, să și-l pună la un nivel sus, pentru că e doar în mâinile lui și nu trebuie să dea oricum socoteală mai departe pe atingerea, neatingerea lui, ci doar să învețe din el și să-l rafineze și să progreseze. Tensiunea mare care de obicei trebuie reglată aici este între, nu știu cum să zic, condiționările organizaționale, că uneori vin niște obiective sau niște niveluri de obiective pe care nu le poți influența și ceea ce membrii echipei percep ca fiind ambițios. Și asta e o interpretare foarte individuală. Ce pentru mine ambițios, pentru tine poate să nu fie și invers. Ce pentru mine de neatins, pentru tine poate să fie ok. Adică lucrurile astea, dacă nu le vorbim, dacă le presupunem că dacă pentru mine e ambițios și pentru tine, și pe tine te energizează, asta e clar, nu? Asta cred că e un cuvânt bun, te energizează, adică simți că... Da, ne trezim la jumatea anului că de fapt n-a energizat aproape pe nimeni și motivul pentru care nu se întâmplă este că el nu era perceput ca realizabil de la bun început sau dimpotrivă că era perceput prea moale, adică mi se pare că nu trebuie să mă agit foarte tare, o să-l facem oricum. Însă, de obicei, chestia asta e percepută pe dos. Eu am avut câteva exemple cu clienți cu care am lucrat. Apropo de tensiunea obiectivelor, uneori obiectivele care vin de sus, obiectivele astea de business, managerii le preiau și din frica că dacă stau de vorbă, dacă ar avea și o conversație în echipă despre unde să ne așezăm noi obiectivele, echipa le-ar așeza mai jos. Da. Există această, nu știu cum să-i zic, acest bias că oamenii nu vor performanță de adevărat. Nu e DC-ul care să tragă. Ei dacă ei lăsa, ei n-ar trage la performanță, ei ar trage bara în jos și ar bălti pe aici așa, și-ar încasa banii și ar pleca acasă. Sunt tone de cercetare care spun că asta nu e adevărat. Dacă oamenii își doresc să performeze, mai ales în echipă, adică dacă tot ne-am adunat, dacă toți suntem împreună, hai să facem o chestie faină, doar că dacă între convingerile liderului nu există această convingere, atunci evident că asta va afecta și calitatea scopului. Eu am avut exemple la clienții mai multe în care când am discutat de adevăratele, adică într-un workshop, în delete, cu toate informațiile pe masă, ce a ieșit din echipă a fost ca ambiție, ca scop, a fost superior la ceea ce a venit de la nivelul de mai sus. Indiferent că vorbim de o echipă de management la nivel național care primea obiective de mai sus, din afara țării, sau că vorbim de o echipă de management de aici care primea obiective de la bord. Deci eu cred că exercițiul merită făcut, știu că este această frică, dar dacă eu să vrea să facă jumate din cât avem noi nevoie. E o frică pe care niciodată n-am văzut-o în realitate. Nici o echipă, am lucrat cu, nu știu,
zeci, sute, nu mai știu câte echipe, nicio echipă nu și-a propus să facă, când ai lăsat-o să decidă de adevăratele, nu și-a propus să facă un mizeric cu ceva derizoriu față de... Da? Toate cu care am făcut acest exercițiu și-au propus mai mult, în varii forme, mai mult decât le-a venit de sus în jos. Așa că asta cu ambițios e o vacă sacră pe care aș provoca-o în mentalitatea de management din jurul nostru, pentru că sunt surprize plăcute pe masă. Și a treia dimensiune e cea legată de impact. Da. Scopul adică care e efectul faptului da, că reușim ce ne-am propus. Exact. Odată ce l-am îndeplinit, scopul, care e impactul, care e efectul pe care de adevăratele vrem să-l vedem în urma faptului că noi ne-am atins scopul. E o măsură a succesului, nu? Până la urmă. Așa știm dacă și ar trebui să fie măsurabil într-un fel. Dar și asta e o măsură foarte diferită individual. Un impact pentru tine e diferit de un impact pentru mine și până... Și trebuie avută conversația în echipă să ne punem foarte de acord. Mi-aduc aminte noi la facultate ce conversație am avut în echipa de team coach despre care e impactul pe care ne-l dorim de la rezultatele noastre. Și n-a fost o discuție ușoară și am constatat că nu-i cu rău sau bine, nu e răspuns greșit sau corect, dar sunt răspunsuri diferite și în funcție de unde arunci buzduganul, o să faci lucruri diferite. Niște acțiuni diferite, sigur. Foarte diferite și o să măsori chestia asta diferit. Am reușit impactul pe care ne-am dorit, nu l-am reușit. Și iarăși, e o discuție despre impactul organizației, dacă organizația atinge scopul, și o discuție despre impactul echipei noastre, dacă echipa noastră atinge scopul. De adevăratele putem să influențăm și să impactăm. Da. Apropo de experimentul lui Ariely, să vezi efectul muncii tale te poate face să depui mult mai mult efort pe mai puțin bani, pentru că așa vrei tu. Nu te obligă nimeni, nu te alergă nimeni, nu te cheamă nimeni de acasă, ci pur și simplu îți se pare valoros acel impact. Acum, cum vorbeam într-un episoadele trecute, cineva trebuie să mai aibă grijă să-și aducă impactul ăsta înapoi în echipă. Ok, la nivelul echipelor de management, de la vârful organizațiilor, poate e un pic mai ușor vizibil, că ele au instrumentele să își vizibilizeze acest impact, dar pentru echipele din organizație trebuie să fie un efort dedicat al cuiva, de obicei a liderului, să aducă înapoi la echipă efectul îndeplinirii rezultatelor pe care și le-au propus. Și aici poate mai introducem, am mai vorbit un pic de el și data trecută, care e relația asta între scopuri, mai ales pentru echipele de la vârful organizațiilor, pentru că eu, ca director de divizie, departament, am deja niște scopuri ale echipei pe care o conduc și acum intru în nivelul la care și noi avem un scop un alt scop al acestei echipe. Și e o conversație importantă care trebuie făcută cu toată lumea la masă despre cum le acomodez, cum le fac să ajute unul pe altul și care e ordinea corectă în care se întâmplă asta și care e ordinea în care ne putem influența unii pe alții când facem asta. Pentru că dacă nu fac această conversație, șanse sunt că fiecare o să subsumeze scopul echipei, de obicei asta de management, scopurilor echipei pe care o conduce. Pentru că de acolo își trage energia, stima de sine, performanța, e mult mai ușor de măsurat și de înțeles dacă mi-am făcut treaba bine la mine unde conduc eu, la mine în departament, unde mi-apăr sărăcia și nevoile și neamul, cum zicea poetul, decât să fac parte în acest scop comun pe care nu pot influența cum le pot influența pe ale mele și unde e mai dificil de navigat. Însă, rolul unui lider bun e și asta, să-și ajute oamenii să înțeleagă din ce în ce mai bine efectul mai mare pe care îl pot avea la nivelul organizației decât efectul mai mic pe care îl pot avea la nivelul departamentului sau diviziei. Însă, din nou, trebuie cu subiect și predicat. Nu plec de la premiza, ce nu-i clar pentru ei, că dacă sunt membri în echipa de board, reprezintă interesele boardului. Nu e clar. Hai să-l facem clar. Nu, de cele mai multe ori nu e clar. Mai vine un exemplu acum în minte, un experiment legat de impact.
Probabil că îl știi, cel cu cele 2 grupe de oameni cărora li s-a dat un task identic de realizat și anume li s-a spus că, uitați, trebuie să analizați aceste imagini. Da? Erau niște imagini de scanner din zona de medicală de imagistică. Și veți fi plătiți pentru fiecare imagine analizată o sumă fixă de bani. La ambele grupe, suma identică. Această instrucțiune a fost dată către ambele grupe, cu diferența că au rămas aici cu explicațiile la prima grupă, la a doua grupă au venit în plus cu o explicație și anume un detaliu. Acestea sunt niște imagini de tumori canceroase. Da? Ghici, cine a analizat mai multe imagini? Prima grupă. Da? Deci, ca bani, ei au câștigat cu vreo 10% mai mulți bani pentru că au analizat mai multe imagini. Cine a făcut un efort mai mare și a adus o calitate a analizei superioară și ceva ce chiar putea să ajute, a doua grupă. Da? Deci calitatea muncii e foarte strict, foarte direct legată de impactul pe care oamenii ăștia l-au avut. Da. Da, asta e de obicei unghiul mort, că de aici a început serăm al liderilor legat de echipele lor de la orice nivel. Fiecare lider consideră că restul membrilor ar trebui să îi îmbrățișeze sau așa, în mod natural să îi îmbrățișeze mizele și nevoia de impact și la nivelul la care e liderul. Când, în realitate, doar liderul are această miză. Pentru restul membrilor, chestia asta ei au alte mize. Și în discuțiile mele cu CEO-ii care am lucrat până acum, asta era principalul punct de, cum să zic, de unde lucrurile nu se adunau așa cum își doreau. Când își punea problema de succesori, principala lor nemulțumire față de membrii echipei de management care îi împiedicau să devină posibil succesor de CEO era că nu vedeau de big picture. Adică fiecare își apăra acolo interesele, uneori foarte bine, dar foarte bine însemnând uneori că în detrimentul restului organizației. Adică ei reușeau să câștige ceva pentru departamentul lor și din perspectiva CEO-ului era în dauna organizației. Pentru că ei veneau la masă cu pălăria de și ceea ce șefii de divizii sau departamente percepeau ca fiind un succes, de fapt, pentru cariera lor și pentru, nu știu, binele organizației era un insucces. Nu era performanță. Și de obicei au de câștigat cei care reușesc să facă această și o reușesc să facă explicit, uneori să mai lase din interesul departamentului lor pentru un interes al organizației. Evident că chestia asta nu se poate face decât dacă fiecare percepe un nivel de reciprocitate, adică dacă sistematic numai eu las din interesele departamentului pentru interesele companiei. Nu o să fac asta multă vreme, dar dacă liderul echipei creează un mediu suficient de sigur și de corect, performanța noastră ca echipă așa arată. Uneori ne apărăm interesele performanței pe care o conducem, dar alteori trebuie să ne aliniem la performanța echipei din care facem parte și care conduce toată organizația. Și asta e un etaj care nu e ușor de urcat, mai ales dacă nu simți în jur niciun fel de încurajare sau, cum ziceam, reciprocitate. Da. Am vorbit astăzi despre acest subiect generos și foarte valoros, zicem noi, cel al scopului unei echipe. Cred că e momentul să vă spunem puțin despre ce urmează în celelalte episoade pe care le vom avea în această serie de podcast. Urmează un episod despre cum ne alegem cei mai buni și mai potriviți oameni pentru scopul cu care am pornit la drum. Apoi vom avea un episod dedicat echipelor antifragile. Și încheiem cu 2 episoade, cu 2 invitații speciali, un CEO dintr-o companie antreprenorială și un CEO dintr-o corporație. Deci, în paralel cu podcastul, dăm drumul și la un program dedicat felului în care se
construiesc și se conduc echipele performante, program care va începe în octombrie, o jumătate de zi pe săptămână, timp de 4 săptămâni, în care aducem la un loc știința și practica echipelor performante, cu exemple de la noi, dar mai ales cu exemplele participanților. O să lucrăm foarte mult cu exemple din echipele participanților, o să aplicăm lucruri de la o săptămână la alta, vedem ce a mers, ce n-a mers și ce putem face mai bine. E un curs deschis? E un curs deschis. Cei interesați se pot înscrie pe site-ul nostru pe timology.ro. Acum că ne apropiem de final... Avem o tradiție deja. Avem o tradiție, da. Final. E o întrebare cu care rămânem fiecare după conversația asta. Raluca, rămâi cu o întrebare? Da. Rămân cu multe întrebări, dar o aleg pe cea care mi se pare mai importantă în acest moment. O să mă leg un pic de scopul ambițios. Am vorbit foarte mult despre el. Eu mă definesc ca o persoană ambițioasă de fel. Și eu te definesc ca Ok. Mulțumesc. Sau, mă rog. Și atunci, ca lider al unei echipe, întrebarea cu care rămân e cum faci ca scopurile ambițioase pe care tu vrei să le insufli în echipă să o faci într-un fel în care oamenii nu doar să îți dea un acord formal al faptului că da, ăsta e scopul nostru, e ambițios și îl facem, ci de adevăratele să-l simtă și să creadă în el și să simtă că e realizabil. Cu asta rămân. Cosmin, tu? Mi-a apărut, în timp ce vorbeam de lucrurile astea și de exemple de pe la clienții noștri, mi-a apărut întrebarea asta în minte, cum ar arăta România dacă ar avea niște scopuri. Că nu pot să zic că niște scopuri mai bune, că nu mi-e clar care sunt ele. Să fie clare, ambițioase, de impact. Dacă pur și simplu ar avea niște scopuri de o bună calitate, cam cum ar putea arăta țara asta. Bine. Și, ca de obicei, venim cu această rugăminte de ajutor la cei care ne urmăresc, să ne scrie pe raluca@timology.ro sau cosmin@timology.ro cu orice fel de sugestii, reclamații, propuneri prin care am putea să facem acest podcast și mai bun și mai util pentru cei care îl urmăresc. Mulțumim foarte mult! Vă mulțumim că ne urmăriți și vă așteptăm la episoadele următoare. La revedere! La revedere! Vă mulțumim că ați ascultat podcastul Timology Institute susținut de OTP Bank. Scopul nostru principal e diseminarea conceptelor validate științific și a bunelor practici din domeniul construirii și conducerii echipelor performante. Credem că e mare nevoie în România de profesionalizarea subiectului și sperăm să putem ajuta cu aceste conversații. Ele sunt izvorâte atât din experiența noastră directă de lucru în echipă, cât și din cea de lucru cu echipele clienților noștri. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.